Salut! Astăzi ne jucăm Granny 5. Granny 5. Granny 5. Un pic mai tare. Scuze, dar trebuie să aud și eu. Vă stau un pic mai jos camera. Așa. Păi da, eu filmez de pe o aplicație. Dar în fine, gata, nu mai vă zic nimic. Hai, dă-i play odată la baba asta. Dă-i. Nu. Dă-i, hai, marș. Dă-i, gata. Așa, bun. Hai. Se încarcă și primul videoclip. Cred că o să dureze 7000 de ani să terminăm. Da. Frate, 7000 de ani. You see, I have had nightmares for a long time. These strange houses, rooms. Have you tried going to the doctor or taking any action? I'm going to be locked up in a psych ward. These dreams, you know, they are connected with each other. It's terrible. I can't even imagine what it's like. Every night I watch a horror series in my sleep where I am the main character. You have no idea, and I will never be able to show you this series, unfortunately. Fortunately, not unfortunately, I wouldn't have experienced something like this. Every night of mine is another life test. I can't even imagine what kind of nightmare I would get into this night this time. I don't even know what to say. I wish you no nightmares tonight. Good night. Good night. What îți spune la somn, nu? Și? Ioi. Bă, ne trezim în Granny. No, ai fine. No, hai să vedem. Granny 5 nu m-am încercat, eu aici am văzut nimica. Și am găsit o cheie, dar nu știu unde folosesc. Hai să scriem așa. Cheia, las-o aici, nu chiar. Da. Bă, da. Bă. Bă, ce pușcat! Cum a murit, mă? Era baba la ușă. De doar arunchi. Dă-i. Aici e cable. Hai să-l punem. Dar chiar, ce-am pus aici? Cable. Nu știu ce e asta. În fine. Hai să-l luăm cu noi. Aici pot să pun toate astea, așa-i? Uite, place item, nu? Da. Nu știu, în greșeală am făcut aia. Am dus să-l arunc pe jos. Nici ziceam de bucur. Nu mai văzut așa-i? Nu mai văzut așa-i? Și nu mai văzut. Bă! Da. Mi-a picat ăsta pe jos. Da, n-ai ce face. Dai? Dor. Mamă, cred că o să ne chinuim la jocul ăsta, că m-am auzit că are o poveste lungă și foarte lungă. Mamă, dar... Serios, de unde știu unde e? Bă, da, zici... What? Cine e asta? Bă, e mama lui Granny. Da, e mama lui Granny. Care clar, du-te. Du-te, cum scap de baba? No, ce fac? Du-te sus. Caută ce? Ce e asta? 99191. Nu știu unde se folosește, dar măcar știu unde e codul ăsta. Trebuie să aici. Blochi. Bagă orice în sac. Bagă orice. Ce găsești. Laundry key. Asta nu știu unde trebuie să folosesc. Dar că știu, trebuie să fie ceva armă sau ceva. Că dacă nu este armă, dar nu prea avem cu. Bă!
Bă, s-a buguit asta la ușă. S-a buguit la ușă. Nu știu. Am pușcat. S-a buguit la ușă. Bă, frate, s-a buguit la ușă. N-ai cum. S-a buguit la ușă. Bă, ce pușcat e jocul. Nu știu să fie așa pușcat. Hai să mai... 991991 991991. Băi, ăsta ce-i? Oare 991991? Asta-i? Nu. 911. Hei, ce e asta? Weapon key! Weapon key! Am zis eu că există! Weapon key. Ia shotgun-ul să-mi pușcăm pe grandpa. No. Mori. Mamă, ce-o zburat! Mamă, ce-o zburat asta. Asta ce-i? Cane cutter. Mamă, ce-o zburat Granny. No, Granny stai acolo cu mine. What? What? Key card. Nu știu. Aici ce? Ne dă... Ușor. Deci key card-ul ăsta putem să deschidem una ușă. Juriu de nu arată ca un spital, frate. Arată ca un spital. Ăsta. Are așa de multe uși cu numere și jur de nu arată ca un spital. Nu știu. Nu știu ce zic asta, scrieți în comentarii. Pune toate itemele acolo. Ui, ceva aici. Dirty Green Key. Ia-o. Ia-o și pune acolo. Dirty Green Key. Need a key card. Pune-l. Bă, am crezut că m-am buguit. Dacă te buguiești, n-ai ce să faci. Ia shotgun-ul. Și aici mai sunt glanțe. Mă, bun. No, Ibaba, da, e fain. Nu, ia-l. Închide-l! Dar n-a putut să închid, nu-i corect. Mă, da frate, e corect. Nu știu pe ăsta pe telefon. Cum filmez eu așa, pare mai buguit jocul, dar jocul chiar nu-i buguit deloc. Adică, ne vedem cum se vede. Da, e cam buguit pe ăsta. Aici ce sunt? Bă, a meu nu-i buguit. Nu știu ce pe telefon e buguit. Dar în fine, lasă. Nu știu, să nu zici. Am vrut să vă zic, să-mi scrieți în comentarii dacă e problemă. Nu că le-a drept asta. Da, ia. Uite. Se mișcă după... Bă, cam prost se mișcă pe telefon. Adică dacă când filmez, stai să mut un pic camera. Ioi. Să mut de așa. Secundă. Da. Ioi, da. Nu știu ce se mișcă așa de prost, dar sper să nu fie o problemă, zic, pentru voi. Aici ce e? Nu știu. Am provenit radio, oprește-l. Poate mă aud de Granny. În fine, lasă. Dar trebuie să se mișcă un pic mai bine. Nu știu de ce când asta fac
Green. Am cheia verde. Ăsta e verde, așa-i? Ăsta e verde, așa-i? Da. Deschis ușa asta. Ce e asta? Engine. Ial. Need a crowbar. Am crowbar? Nu pare să am crowbar. Te vine. Hai să mă duc pe aici. Poate este ceva. Aici ce-i? A, cred că cunosc locul ăla. Deci cred că-l cunosc, așa cred eu. Stai, ce aici? Hex range. Ia-l hex range. Pune-l. What? Unde am căzut? Poza de lui Slendrina, ok? Nu cred că e mare lucru poza aia lui Slendrina. În fine. What? Da. Ce pun aici? Și aici ce cheie? Ah, nu e nici o cheie. What? Am scăpat deja! Am scăpat deja? What? Unde-s? Bă, ăsta e castel. Bă, ăsta e castel. Bă. Unde e ăla? Bă, parcă aveam până de mine așa. Aici ce trebuie să fac? Da, eram sigur că trebuie să pui poza la o Slendrina. Aici, bam. Poza la o Slendrina, bum. Oh! Cred că m-au durut picioarele. Da, m-au durut picioarele. Nu știu, se mișcă cam prost. Zic. No, dai cu shotgun-ul. Hai, babă. Haide. Hai. Hai să-ți trag cu shotgun-ul. Știu că-ți place, măi, cu shotgun-ul. Shotgun mică. Pum. Nu cred că n-am lanțe. Nu cred. Dai. Nu cred. Fugi. Uite, lift. De când e... Uite. Ce zici? Așa de slabă. Asta e fain. No, acum facem full speedrun. Du-te sus, că știu că acolo. No, nu pot să mă duc nici sus. No, hai că mă duc cu liftul. Vino. Nu știu ce s-a întâmplat. Ok, iau. Ia asta. Cum de trebuie să ne simpe. Ioi. No, bine, mă. No. Ce se întâmplă? Well, it's time to part ways, Alexander. This story has dragged on, so it's time to wrap it up. Who am I to control other people's lives? It doesn't matter though. Don't do it! It's time to realize that this is not a dream. It lasts, Wade. We're in light. No, continuăm data viitoare, că n-am ce să-i fac. Băi.